Salutare toată lumea, numesc Toriu și facem nu știu ce episod e ăsta, cred că 4, nu știu. Și sigur, altfel o să vă arăt, o să facem și un case opening, o să facem și niște trade-uri. După ce mai jucăm încă 3 meciuri, ca să nu știți. De unde dă? Deci știți CSGO 1.6? Ăsta e ca un... ăla, are grafica ca el. Dar vreau să-mi ziceți ceva. Dacă știți voi cum să instalez eu CSGO-ul pe laptop și dacă l-aveți și voi, vă rog să-mi ziceți și mie. Vreau să aflu jos și să-mi spun pe calculator. Asta e ok. Și cred că o să încerc să joc cam toate mapele când filmez, adică eu de obicei le joc cam pe capul. State, să unde e ăla, mă? Man. Și am mai filmat încă o dată, adică înainte de asta. Și bă, nu mă merge, bă, am scos, mă, vreau să mă sfârșesc și să-i puși pe aia când vine eu pe... Nu. Hop. Bă, i-am dat una. Asta mură pe el. Moarte. Sabie, moarte. Sabie, moarte. Sabie, moarte. Should we buy or equal plastic? De proastă să cumpărăm. Am decât 2 kg-uri. Și stați așa, acum o să intrăm pe CSGO cu, cum să vă zic eu, cu trade-uri mai întâi și după aia facem case opening să vedem dacă, de ce să mă enervez acolo. What the fuck, să vedeți cum țip ca handicapatul. Deci, în pauză și revenim. Brăbă. Am rămânat fără bărbure, așa. Acum să facem trade-uri pe acolo. Hai să vedem. O să vă arăt cum să faceți la trade-uri un M4A4 Asimov, o să vă arăt. E foarte ușor. Trebuie să punem mai întâi 2 NG-uri, 2 AK-uri, 2, cum se numesc, nu mai știu. Și 3 pe 2000 și un M4A1S. Și acum zicem am deschis efectiv. Și ne dăm rahat. Mai facem 3 trade-uri. Și uitați, ne-a dat un pe 2000, da? Acum ne dăm un AVP Snake Common. Nu știu cum se numește, dar ne-a dat diferite. Facem și nouă combinați pe 2000. Și nu pentru amblele. Acum cine n-am? Nimic. Altfel. Încă 2. Punem numai din astea. Ia uitați ce facem. Gata. Fiu. Ce mai prost să la întreaga lui. Pac. Și pac. Și pac. Și acum scriem. Nu. Facem
Un dick, stați așa, mai întâi. Un Tech 9, ok. What the fuck is that? Hai de mine. Scriu video X, nu mă interesează. Da, acum scriem. Stai ce vreau. Bă, nu mai știu ce vreau în chestia. Așa, acum trecem la chestia remove. Vă dau fiecare. Chestia remove. Ce ne dau ei la move? Punem din astea, din astea. Din astea, din astea, din astea. Și pac, pac, pac. Cu un Jeff Dvorak. Ne dă Tech 9. Un Tech 9 totuși, nu știu numele lui. Ok. Încă două și trecem la ăla, nu mai știu cum să fac. Ce culoare e? Mi-a înghițat piciorul, nu știu. Și încă două. Pac, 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 pac. Am făcut o limbă, ați văzut? Ia să... gata, știu ce vreau. Un dic. Hop. Hop. Iată-ți. Iată-ți. Notariate, spălătorii, numai asta se vede. Cam asta-i treaba. Uitați. Vezi, ne-a dat tot. Încă una, că am făcut aia. Așa, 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 așa. Ia mă, ce ne dăm, ce mă ne dăm? Tati, unde e hăl? Ok. Trecem la astea, cum să zic, nu știu, nu mă interesează. Așa, așa, uite așa și uite-le. Mamă, de când nu l-am găsit pe asta. Uite. O altă viață. Ce să... Cum să... Uau, cât de șmechile am pus, ați văzut? Uau, și pe nimeleară. Chiar n-am vrut așa. Mai avem cu fără ăsta încă un. Uite-ți că frumos! Oh my god! De mine să mă piși pe ea. Îți regai și letrurile. Te duceai la baie. Două iteme. Și asta? Alta căuat! Bravo, Antonio! Și acum mergem pe astea roșii. Vreau să vă arăt cum să faceți. Deci, vă duceți la pe 250, da? Și luați... Nu mă interesează. Luați, uite, ăsta care le-am pus eu acum, da? Ultimul. Și faceți așa. Și vreți să vedeți cine dă? Eu am zis că ne dă M4A4 Asimov, da? Oh my god, uitați ce ne-a dat! Holy fuck! L-am căutat pe ăsta toată viața mea, nu l-am găsit. Dar what? Stai așa, ia, că încercăm și cu altele. Nu înțeleg. Ia, cu asta, că era, am văzut acolo și... Bă, pe 2000 ăsta l-am găsit. Astea. Asta. Pui mei de treabă. O fi asta? Nu. Fuck you. Așa.
Și ia stați, mai punem niște din astea, nu-ți? Trebuie să-mi dea... Uitați, acum ne dă asta. Nu, ce prost sunt. Să ne dea și M4A4, fiți atenți. Din nou. Bă, dar cum se făcea, mă? Pe... Ce asta, mă? Bine. Bine, fac că plânge acum în videoclipul, mă. Gafa. Bă, cum se făcea? Din acaurile astea puneam astea, după aia asta și unul din asta, parcă. Nu? Bă, acum găsesc numai din astea. Cum se făcea așa, mă? Cum se făcea așa, mă? Man, cum se făcea așa, mă? Asta și asta. Uitați! Deci, M4A4 Asimov, da? Asta, da? AVP-ul ultimul, cel mai bun. Și încă o dată, de 3 ori al doilea. Și o dată primul. Și se creează el. Și ne dă altceva acum. Alte M4, ok. Și... Iată ce zi dar cum se făcea? Nu știu, nu mai are. Nu așa se făcea și eu, mă gândeam eu. Și din asta are. Două din ele, păcă. Nu știu, dacă omul stă de 7. Repede repejor. O să ne ducem noi. Și uitați. Și ne ducem pe aplicațiile mele. Și facem aici. Dăm și aici de 3 ori. Da? Hai să zic. Acum putem să dăm puțin. Uitați. Uitați cum ne face el. Ați auzit? Ce amuzant. O să vedeți că se treacă. O să trece. Asta... Probleme cu român, Antonio. O să treacă niște cuțite pe aici. O să ne enervăm. Adică eu o să mă enervez cum sare capul din pepeni. Deci, neapărat trebuie să ne pice cuțit, să știți. Mi-a picat un Asimov, mam. AVP Asimov. Du-te în gură. Da, uite, ați văzut cuțitul? Ați văzut? Ați văzut? What the fuck, dați înapoi de la... Ați văzut originul? Uite, haul! În fine. Am deschis destule. Așa că, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul ăla de like și... Nu mă atâta. Să rămână! Să rămână!